Iubiți credincioși, doresc să vă anunț că peste două săptămâni, duminica, în 28 august, va fi prezent aici, la Bic, și va săvârși Sfânta Liturghie Arhierească în al preasfințitul Părinte Serafim, Mitropolitul Germaniei și a Europei Occidentale, apropiat al acestei sfinte mănăstiri, care de multe ori a fost aici și apropiat al Maicii Starețe Marina. Deci duminică, în data de 28, va fi liturghia arhierească, iar apoi luni, de hramul Sfintei Mănăstiri, tăierea capului Sfântului Ioan Botezătorul, vor fi prezenți încă doi erari ai bisericii noastre, respectiv preasfințitul Părinte Petroniu, episcopul Sălajului, și preasfințitul Părinte Daniil Densușanul, episcop vicar al episcopiei Devei și Hunedoarei. Așadar, atât duminică, în data de 28, cât și de hram, în 29, vor fi două slujbe sfinte arhierești. Iubiți credincioși, Bunul Dumnezeu să ne dăruiască tuturor multă sănătate, Maica Domnului să ne ocrotească și să ne binecuvinteze pe toți. Încă o dată, din inimă, îi mulțumim preacuvioasei Maicii Starețe Marina pentru dragostea, bucuria și frumoasa organizare cu care ne-a primit în aceste frumoase zile. Maica Domnului să ne binecuvinteze și să ne ocrotească pe toți. Amin. Mulțumim preacucernicului Părinte Consilier Cultural Mihai Dovocan, de la Parohia Biserica din Polorisim de Zalău. Mulțumim preacucernicilor părinți care ne-au ajutat la taina Sfintei Liturghii și iubitelor cântărețe, profesoare, preotese și grupului de credincioase din Sighetul Marmației. A fost o sărbătoare așa cum am dorit-o și am cerut-o la Maica Domnului, ca să ne putem bucura cu toți. Ați auzit anunțurile Părintelui Consilier că avem peste două săptămâni alt praznic, tăiere capului, și atunci m-aș bucura să fiți măcar pe jumătate cât ați fost acum, ca să se bucure și episcopii când vă vor vedea la Sfânta Mănăstirii, să le facem bucurie cu prezența dumneavoastră și cu dragostea și rugăciunile cu care veniți aici. Ce să vă spun, iubiților, dumneavoastră, când cântau pricesnele cântăreții, mă uitam la dumneavoastră și i-am spus și Părintelui Consilier, parcă în alți ani, mai la începutul, da, era o disciplină așa foarte sfântă și serioasă, dar astăzi a fost, și spuneam, parcă sunteți picați în cer și îl contemplați pe Dumnezeu. Vă rugați! O disciplină de rugăciune, cum am văzut astăzi la Sfânta Mănăstire Vic, m-a bucurat foarte mult și am vrut să vă împărtășesc. Așa să vă fie viața în continuare, cum ați avut-o astăzi. Nu cu tulburări, nu cu păcate grele, nu cu certuri și dușmănii, și nu cu necredință. Să vă feriți de păcatul necredinței, să vă feriți de păcate grele. Mă bucur că au fost și tineri pe aici, și bine, nu a fost ca la Cluj, acolo, la festivalele alea blestemate. Acolo au fost mulți, din nefericire. Dar tot m-am bucurat și am spus azi noapte că Dumnezeu, la toate mănăstirile de aici, de la noi și toate bisericile, în Sfânta Ziua de astăzi și cea de azi noapte, o mai șters păcatele care s-au făcut acolo și să fac în toate localurile satane. De aceea, iubiților, aveți-vă grijă, cum a spus Părintele Consilier, de copii. Părinți, sunteți părinți?
confrunt cu multe greutăți de această natură, că n-ascultă copiii de părinți. Din contră, ascultă părinții de copii. Și o întâmplare care îmi place să o spun, și acum am ocazie să mă răzbun pe dracu ăsta a urii și a bădărăniei și a nesimțirei și a neascultării de părinți. Vin părinți cu probleme grele și grupuri ce vin cu copiii. Ba, măicuță, că nu se căsătorește. Ba, că nu și-o găsă fată, nu și-o găsă băiat. Ba, că o trăit atâția ani împreună și acum, după 10 ani, l-o lăsat sau o lăsat-o după 6, după 7 ani. Și am zis, da, dumneata, ca mamă, ce-ai păzit? Dă i-ai lăsat să trăiască în desfrânare. Acum unul a rămas victimă. Așa pățiți, dragi tineri. Trăiți în păcat, pentru că păcatul desfrânării poruncă dumnezeiască să nu fim desfrânați. Și voi nu vă cununați la biserică, să duceți o viață, cum a spus Părintele, sfântă și creștină. Și vine un grup din țară, grup mare de credincioși, tăzbărând mame, părinți, cu problemele copiilor. Vine o mamă, ce măicuță, așa e năcăjit. Am o fată, până a fost în liceu, a fost cu minte. Vine la biserică, a fost normală. Și se ruga acasă și m-a ascultat. Dar acum o făcut facultate, și-o făcut masteratile, o făcut doctoratul, a ajuns doamnă mare, cu funcție mare, și nu mă ascultă să se cununie la biserică. Nu mai vrea să vină la biserică, nu mai vrea să roade. Și eu îi spun mereu, face femeia, îi spun și trag atenția. Și el, într-o bună zi, fata mea, știți ce face? Îmi spune așa, țineți minte, părinți și bunici, să fiți părinți și bunici până muriți. Nu-i lăsați pe localurile și pe cărările dracului, că-i pierdeți și vă pierdeți cu ei cu tot. Și strângă fata la măsa, mamă, mie cât trăiești să nu mai spui de Dumnezeu. Mamă, mie cât trăiești să nu-mi spui să mă duc la biserică. Mamă, mie să nu mai spui să mă cunun la biserică, că trăia cu unul de 7 ani. Iată, dragii părinți și bunici, fiți atenți că asemenea complimente sau avertismente, mai bine zis, o să le auziți azi mâine și de dumneavoastră, de la copii, că nu le trebuie pe Dumnezeu și nu le trebuie viață creștină normală. O viață în păcat, în fără de legi, e o viață nenormală, e o viață demonică și care vă duce și pe părinți cu ei, cu tot la pezare. V-am pus la suflet, luați aminte, exact cum spunea Părintele Arsenie, cine are minte să ia aminte. Aveți-vă grijă de copii și de nepoți, să fiți părinți până muriți. Nu le tolerați năzavurile, nu le tolerați păcatele, când spun părinții, măi, așa-i toată lumea. Dar cum a spus poetul, da, lumea e ca nelumea. Aveți grijă că un om normal, numai acela se poate chema și în viața socială, și în viața creștină, care îl are pe Dumnezeu. Un om tânăr, în vârstă, fără Dumnezeu, cum spunea un mare filosof german, nimic fără Dumnezeu. Nu este normal. De aceea, Scriptura spune, zisa cel nebun că nu este Dumnezeu. La un om care n-are pe Dumnezeu, așa e pus Scriptura în numele, că este nebun. Să vă rugați! Să vă rugați acele lacrimi care le vărsați pentru copii, că nu vă ascultă,
să le vărsați la icoana Maicii lui Dumnezeu și la Bunul Dumnezeu. Iubiților, eu așa aveam mult de spus, fiți dragă, stați, nu vă fusăriți, nu vă foiți, nu fugiți și aveam spune până de seară, dar nu vreau să vă răpesc timpul, ci mă limitez. Să nu vă prepierdeți credința în Dumnezeu, să vă rugați în Dumnezeu, atâția câți ați fost aici, ca Dumnezeu să țină pacea în lume și în țară, nu va ține, iubiților, numai dacă ne vom ruga. Noi avem acum sentința lumenirii. De ce spun acest lucru? Părintele Arseniu a zis așa, un cuvânt care e după știri și aud, nici după frământările astea la mințile bolnave care urăsc viața, care fac războaiele, nu mă iau. M-am luat după acel cuvânt care e foarte greu. Și-a zis părintele Arseniu așa, am mai spus-o și altă dată, trăim vremurile de la apusul istoriei într-un mod foarte primejdios, nu pleacă. Băgați de seamă că vă culcați seara și vă treziți la judecat. E destul ca un nebun să apese pe buton și s-a terminat cu omenirea. Și te duci pe vecii vecilor în împărăția care ai trăit-o de pe pământ. Când ceea ce te prinde moartea, în aceea vei fi judecat. Iubiților, și-a zis părintele un cuvânt ziditor de suflet, care ne dă mare speranță la toate avertismentele astea care se frământă lumea astăzi, cu boli și cu toate necazurile. A zis așa, atât mai ține Dumnezeu lumea, până mai este cineva care ține legătură cu el. Acel cineva să fim fiecare din noi, și eu și dumneavoastră, căci noi cu faptele și cu vorbele noastre atragem asupra noastră și a lumii întregi pacea, binecuvântarea și dragostea și mila lui Dumnezeu. Iar cu păcatele, cu fiecare păcat care îl face, zicea părintele Arsenie, ne luăm de braț, fie că e cu vorba, fie că e cu gândul, fie că e cu fapta, ne luăm de braț cu diavolul și lovim în Dumnezeu. Să ne ferim de păcate, ca de focul care are. Să vă fie viața de aici înainte, așa cum vă văzurăm aici azi. Aveți-L pe Dumnezeu în fața ochilor pururea și nu ne vom teme nici de foamete, nici de bombă, nici de secetă, nici de boli. Vă îmbrățișez și vă doresc și celălalt praznic care vine peste două săptămâni să-i întâmpinăm pe ierarhii lui Dumnezeu ca să-i bucurăm și să întâmpinăm tronul lui Dumnezeu cu plecăciunea frunții noastre și a rugăciunilor noastre la tronul lui. Aici sau în casele dumneavoastră sau în bisericile dumneavoastră. Vreau să vă la suflet să vă amintesc că azi e mare sărbătoarea a Mariilor. Avem pe aici niște îngeri, avem Marii multe și Marieni și de toate felurile cu denumirea Maicii Domnului. La mulți ani la toți! Și tuturor care ați venit. Și dumneavoastră. Vă îmbrățișez și vă purtăm în suflet. Și pentru tăți, părinte consilier, cântăm la mulți ani acum, sincer. Și cor, toată lumea. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire. La mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți, mulți ani să trăiți, mulți ani. Mulți ani, mulți ani, mulți
Și pentru Maica Domnului, cu toții, două strofe măcar. O Măicuță Sfântă, te rugăm fierbinte, să ne asculți de-a purului, căci noi suntem.
iubiți credincioși, doi preoți o să vă ungă cu un de lemn sfințit, iar dumneavoastră o să puteți să vă luați anafură. Maica Domnului să ne binecuvinteze și să ne ocrotească pe toți. Amin.